Să mai luăm un exemplu de meniu pe care îl vom implementa cu ajutorul subprogramelor. Avem aceste 3 expresii matematice și ne propunem ca programul nostru să îi afișeze utilizatorului expresiile. El își alege pe care dintre expresii vrea să o evalueze, apoi dă de la tastatură valori pentru variabilele corespunzătoare acelei expresii și programul afișează rezultatul. Mai exact, dacă utilizatorul alege prima expresie, atunci va trebui să dea de la tastatură o valoare pentru x, iar programul să-i afișeze E1 în acel punct x. Dacă își alege să evalueze expresia E2, va trebui să dea de la tastatură două valori, A respectiv B, iar programul să-i afișeze valoarea expresiei E2 în acele două puncte. Și la fel pentru E3. Bun, deci spuneam că este meniu pentru că vom afișa ceva de genul alegeți expresia pe care vrei să o evaluezi, 1 pentru E1, 2 pentru E2, 3 pentru E3, da? Acum, ca să avem pentru testarea programului câteva exemple, să luăm concret un x egal cu 2, să zicem, și va trebui ca programul să afișeze valoarea lui E1 în 2. Cum făceam lucrul acesta? Înlocuiam aici x cu valoarea 2. Deci o să avem 3 ori 2 la a doua minus 5 ori 2 plus 7. Să și ducem calculul la capăt. 2 la a doua face 4 ori 3, 12 minus 10 plus 7. 12 minus 10, 2 plus 7 face 9. Deci când utilizatorul va alege expresia E1 și va da de la tastatură valoarea 2, programul va trebui să-i afișeze 9. Acum, pentru expresia E2 ar trebui luate valori pentru A și pentru B. Dacă ne uităm cu atenție, observăm că B-ul este la numitor. Și discutasem despre condițiile de existență ale unei expresii. Deci B-ul nu are voie să fie 0. Dacă utilizatorul va da 0 pentru B, atunci programul va trebui să-l avertizeze că nu se poate calcula expresia E2 în punctul 0. Noi acum o să luăm un exemplu în care să se poată calcula și am să zic A egal cu 2, B egal cu 1. Atunci E2 de 2 și 1, cât ar fi? Ar fi 2 la a doua minus 2 ori 1 supra 1 la pătrat. 4 minus 2 face 2 supra 1, 2. Și în sfârșit, pentru ultimul exemplu, E3 de mn, să zicem că m egal cu 0 și n egal cu 9. M-am uitat un pic la expresia E3 și am observat că n este subradical, deci n-ar trebui să fie negativ. Și de asemenea am luat o valoare care să fie pătrat perfect ca să-mi fie ușor să extra radicalul. Puteam să iau orice valoare pozitivă aici. De asemenea, expresia de la numitor, la fel ca și înainte, nu trebuie să fie. Bun. Și atunci hai să vedem cât face E3 de 0 și 9. Este 6 ori 0, 0 plus radical din 9 ori 9 supra 0 plus 3 ori 9 face 27. Bun, acum aici radical din 9 ori 9 face 9 supra 27 se simplifică 1 pe 3 ar fi, da? 1 pe 3. Bun, acum să ne uităm la program. Ia uite ce avem aici. Avem așa, definit funcția sau subprogramul expresia 1, da? De tip void, așa cum am învățat înainte, și nu uităm de paranteze. Deci fragmentul acesta reprezintă definiția subprogramului sau funcției expresia 1. În limbajul C++, insist, se numește funcție, dar
denumirea generală în orice limbaj de programare este subprogram. Și observăm că aici se declară x E1, se citește valoarea lui x, se calculează expresia E1 și se afișează. În mod asemănător avem funcția expresia 2 în care se citesc A, B. Dacă B-ul este 0, cum am observat mai înainte, se afișează un mesaj, altfel se calculează E2 și se afișează. Și expresia 3 după același principiu. Citim datele de intrare și verificăm dacă este definită expresia, dacă da, afișăm. În funcția principală declarăm variabila opțiune de tip întreg, afișăm meniul, după ce se citește opțiunea utilizatorului, avem un switch după acea opțiune. Dacă a ales prima opțiune din meniu, observăm ar fi aici, înseamnă că este vorba despre expresia 1, deci apelăm funcția corespunzătoare. Dacă alege 2, apelăm funcția expresia 2. Bun. Haideți să vedem programul, să îl compilăm. Nu avem nicio eroare, atunci îl executăm. Alege expresia care dorești să se calculeze. Tastă numărul de ordine. Să o luăm pe rând. Cu 1 mai întâi. 1. Ce valoare are x? Să ne amintim exemplul pe care l-am luat. 2 ar trebui să ne afișeze 9. Hai să vedem. Dacă dăm 2, într-adevăr ne spune că valoarea expresiei este 9. Mai executăm programul și de data aceasta ne alegem expresia E2. Ce valoare are A, după care va trebui și B. Am luat 2 și 1, da? Deci hai să zicem 2, iar pentru B dăm 1. Valoarea expresiei 2 în punctele date este 2. Într-adevăr, la 2 am ajuns și noi. Ce aș vrea aici să vedem și B-ul. Dacă B-ul se dă 0, deci mai executăm o dată, alegem expresia 2, pentru A luăm valoarea 6 și pentru B luăm valoarea 0. Valoarea expresiei nu poate fi calculată pentru B egal cu 0. Deci am tratat corect și acest caz. Și în sfârșit, cea de-a treia expresie, am zis 0 pentru M, 9 pentru N și ne dă 0,333 pentru că, într-adevăr, atât face 1 pe 3. E 0,3 în perioadă, dar aici nu se poate afișa perioada, ne afișează doar câteva zecimale. Și acesta este un alt exemplu cu meniu în care am mers mai mult pe expresii matematice.